Am zis 0, nu Zoro, 0. Poate și tehnica nu ne aude. Hai că băieți, așteaptă, toată lumea în picioare, abia așteptăm acest moment super aici la Gepiu. Focul de artificii, o să fie exact ca la Revelion. Domnul de la Tunete, ne auzi? Hai să vedem așa! Se poate aplauze pentru domn primar, doamna primăriță, că numai eu o laud. Poate mă bate primar. Așa! Așa să dea Dumnezeu să pomnească și capul la soacră mea. E din partea primarului, din partea Consiliului Local, și din partea primăriei, din partea domnului primar, din partea doamnei primăriței, domnul primar. Trăiască Gepiu la mulți ani și dumneavoastră cu fericire și bucurie. Din partea noastră, din partea primarului, vă dorim sănătate maximă și fericire exagerată. Ia uite acolo. Doamne, și pe soacră mea, două sus și lasă sus. Să nu uitați că aici un primar, un om și bunul și grăsață bună. Super, domn primar, să ne trăiești încă cel puțin, nu doresc mult decât încă 10 mandate, nu suntem mulțumiți. Și să nu uitați, după focul de artificii, domn primar cu doamna primăriță vă așteaptă la tort, toată lumea de tort. Sponsorul nostru e domnul Aziz. Așa, am zis, doamne, capul soacră-mea, doamne, ajută-o din soțul. Ăsta-i soacră. Doamne, mulțumesc cu ție. Poate aude și popii. Preoteasele, dacă eu cu preoteasele am problemă. Știți de ce spune preoteasele? Vă spun eu, fac dragoste dumnezeiască. Super aici la Gepiu, mulțumit domn primar, parcă am fi la Revelion aici. Se poate fi mai frumos decât să vă dorim la mulți ani. De la Gepiu, de la Picaș, de la Colonie, sunteți niște oameni extraordinari din suflet, vă dorim la mulți ani bucurie și multă fericire și așa, ia uite-o! Așa, n-are câte socre de lumea acolo. Explodează ca bomba. Știți cum e bună fața asta? Super, sigur, să spune spuma și să care producții. Nu-i dacă, nu-i la adică spune, nu? Ce mai zici? Asta e, mama!
de acolo, n-am. Asta-i, tată! Niciodată n-am stat până la capăt, să mă crezi. Din partea primăriței. Vrea să-l întâlnească pe domnul primar. De la domnul Aziz. Am zis domnul Aziz, am zis și eu. Super aici, Șefiu. Nu cad! Dacă ar fi așa și de Revelion... Mașina cred că s-a oprit de sperietură. Vezi-o? Da, o văd! Ia, o văd pe avarii! Da. Hai, bă! Asta-i! Dacă ar fi așa și la Revelion ar fi foarte tare. Gata? Vă mulțumim mult!